Salut, numele meu este Robi, suntem alături cu Rafael. și de la BMW-uri am ajuns la Honda și vom merge și vom face 10 livrări. Și în astea 10 livrări! da, și în episodul următor a spus Verico că vom primi un Audi. Dacă le facem, Bă. dacă facem acum, dacă facem Eu cred că primim o Dacie. nu, dacă facem astea 10 livrări și nu cerem nimica, ne dă un Audi. Nu Audi, BMW. Audiu, că n-avem nici buget să ținem pe astea, dar pe alea. Bă, Audi e de la vere. Aoleu, adică R6-ul ăla cu spatele dita mai, brecu? Da. Ăla, cred, mie patinați de cur. Nu patinează. Ba, mie îmi patina. Vă schimbă și tu la 3.500 de ture. Nu, mersi, merg bine așa. Eu desfund. Mamă, bă, da, patinează, vere, patinează grav. Nu patinează deloc la mine. Ia trage tu deodată brusc așa de volan. Scârțul e ca la Logan de la altă, că e normal, are tracțiune față. Bă, caroserie de Honda, motor de Dacia. N-are motor de Dacia. Ba da, crede-mă. Are motor de Dacia. Mamă, bă, vere, bă, mie mi-a dat vericul de-aia mai nasoală, bă, prostule, bă, pune Mă, bine, știi cum face ABS-ul? Mi se blochează. Eu n-am așa ceva. Mi se blochează la ABS. I-am și ABS. La mine mi-a dat mai bună, fiindcă știi că sunt mai driver. Da, ești mai driver. O ciuciu. A, da? Bă, vezi, vorbești și tu un pic mai încet. Tu băgam ea și ia de te Bă, și. vorbești și tu, vere, mai încet. Dar de ce te pui pe mijlocul drumului? Mă scuzați? Ce-a zburat capacul de la cauciuc? Bă, stai că trage urât. Stai să mă uit să văd ce... Bă, aproape nu mai... Uite și tu cum trage, vere. Eu acum nu pun mâna pe volan. Bravo! Bravo, Robi, mai condu așa. Uite ce l-am veric. Ma, Practic și-am mutat sediu aici. de ce vere să-și mute vericul aici sediu? E mult mai prost. Da, nu știu, da. Bine, scoate mai mulți bani, dar e mai mult mai înghesuit. Aici. Am aflat de ce... Da, nu știu de ce. Revenim cu dubițele. Am revenit și cu dubițele. Mașinile noastre sunt... Așa șofer, așa mașină. Hai să mergem. Nu sunt obișnuit, ce nu mai sunt obișnuit. Am uitat că se conduce automată, mă scuzi. Am uitat că dacă o las pe drag se pleacă singură înainte la dubițele astea. Uite cum arată și hai să încărcăm. Uite cum arată și că Cardi Mamă! Mulatră, pamă. Era dai salut cu peretele? Era să-l pup. Mama, am trecut. Ce? Pune avarii! Oameni buni, să scrieți voi în comentarii dacă se pune avarii când puneți frână bruscă. Se pune avarii, că mi-a fost tata de când eram mic, că se pune avarii la mașină, așa și regulă când am dat de permis, nu știu ce de la ai avut tu. Încât, bă, trebuie să pui avarii, mă, toată lumea pune avarii în afară de tine. Bă, vezi că de aici încarci toate 10. Hai. Toate 10? Da, le-am încărcat pe toate 10, acum trebuie să le livrăm, dar până intri tu... Hai că te aștept. Hai, încarcă-ți-le. Haide. Oprim și motorul că mai puțin consum. Așa că trebuie să ajung de aici, mi-a zis. Stop! Perfect. Mamă, dar ce țipă. Gata. A plecat cu scârți. Ignorez dacă se aude volan, dar n-am ce să-i fac. Hai. Mamă, am crezut că sunt scările aici. Am avut o presimțire că sunt scări aici, dar nu știu de ce. Cred că mă bând. Bă, trage puțin pe dreapta când sună telefonul, îmi piuie telefonul ca lumea. Îmi piuie telefonul. Cine sună? Vericu, trage pe dreapta, sună Vericu. Ia să vedem ce zice. Da, așa să răspund.
Zice că avem 5 minute la dispoziție să livrăm alea, că dacă nu, nu mai lucrăm pe Roan. Poftim? Da, a zis dacă nu livrăm în 5 minute, ne dă afară. Atunci că nici o mașină. Haide. Avem 5 minute la dispoziție. Revenim la prima livrare. Gata, am revenit. Mă scuzați dacă s-a auzit o voce intergalactică. Vocea și a gânduri. Da, Ignorați-mi. gânduri. Gânduri. N-am vrut să se aude. Gata, aici livrăm 4. Mai avem 6. Da, și să dau și aici. Stai să oprim motorul. Deschidem și noi astea ca să Așa le... că la mine era cu piuitul, cu alea. Bă, da, ăsta mi-a spart geam când a intrat în mine, dar nu mă Gata. E vina mea. Da, și să opresc motoarele, mă dau jos să deschid. Eu am deschis-o dinăuntru să mai golan. Te-ai scutrișat. Deschide ambele uși. Păi la mine l-a luat. Bun, hai să închidem. Așteaptă mi s-a vă și închis pe o mine ușă, că nu l mi s-a închis o ușă. A, știu Am de ce? ce, că le-au închis prost. o închis prima oară pe fără mâner și pe aceea asta cu mâner. Ca să închide. Închide, bă, pe aia din stânga și pe aceea din dreapta. Pește. Mai bine intru eu în tine? Gata, nu mai contează. A, și-a dat pix. Nor, ești prea prost. Mamă! Ce lac? Era să ajung în lac. Eu nu. Era să lovesc stâlpul. Era să mă pup cu stâlpul. Eu nu? Ei dau tare, sunt golan. Nu stau cu lenții în față, stau cu șmecherii în spate. N-ai văzut Eu nimic? la mine Tokyo Drift. Drifturi în curbe, legalitate. Ilegalitate. Bă, dar... și cum mi-a plecat mașina? Mamă, era dintr-un dată de autobuz. Așteaptă-mă, bă! N-ați văzut nimica? Așteaptă-mă, bă! Mama, a plecat Tokyo Drift. Eu, da, nu, n-am fum în spate. Întreb și eu așa. Păi să ne spate rău. Că la mine e Tokyo Drift. Era să mă lovesc. Nu mai poate volanul să se mă trag. Gata, iar aici mai livrăm încă 4 și după aia mai avem 2. Stai, bă, pe loc, omenește! Doamna, nu știu să pună frână, bă. La mine gata, le-a luat. Calor! Hai că te aștept. Dai și că îl încarc Mai camerele de aici. eu mă duc, Vere, că mai am 2 minute. Îmi pare, am sorry de tine. Păi nu mai... Gata. Dai, tot, bă! A plecat pe stârț, nu-i nimic, e după. Mamă, Ce ce... faci, mă, livrezi în același loc? Da, pe hăț. Bă, Livrezi? bă, să vede dâra de drift care am lăsat-o. Nu. Uite-o aici se vede. Da, fix așa am venit și eu. Gata, am terminat, hai la el înapoi. Da, haide. Mamă, dar sunt festan furios, ei, prea furios. Ai lăsat pe mine. Dar dacă mai lăsat pe mine. Nu, eu sunt Tokyo Drift. Dar pune-și pe semnalizare măcar, te rog. Dar pune măcar semnalizare. Hai la mașinile noastre. Pune mă semnalizare, ești de mine. Mamă, cum te-am văzut la faza asta, te-am văzut direct în mine. Ma. Eu m-am văzut direct în... Nu mai zic în ce m-am văzut. Prea furios. Bă, ți-a plăcut atunci că m-am oprit, era să intru în tine. Da. Eu sunt adevăratul șofer. Gata, m-am furiat, îi dau cu spatele.
Astea le lăsăm aici. Da, bă, așa că merg cu spatele Aici. sus. Opa, am uitat să opresc motorul. Da, și că parchet cu spatele sus, m-aș ghetă. Stați puțin, că mici probleme tehnice. E handicapat. Le lăsăm Nu aici. văd în oglinda asta, e prea mică. Mergem la mașini. Da, lasă-le încolo. Și după aia mergem la sediu, la garajul, la Da, Vericu. ești o mașină. Bă, ia și tu după aia, bagă și tu în garaj. Nu, după acolo o lăsăm. Eu am băgat-o în garaj. Mi-a să o bag în garaj. Eu n-am băgat-o. Bă, mi-a arătat serve cu pe roșu. Acum nu mi arată. Bă, ce? Bă, când o oprești și o repornesc, mi arată toate sistemele și pe aceea rămâne frâne, airbag și Da, și la de mine la aia de fel. centură și după aceea se sting. La mine e la fel. Hai, vină și tu. Mă! Ole, naiba pe joc. Semnalizare de Logan. Ce-ai făcut, brother? Măcar s-a văzut semnalizarea, te întreb și eu așa. Nu. Acum se vede? Foarte puțin. De-abia ți-o văd. Măcar o vezi. Da, văd într-un pixel. Cu ochelari, cu Apple Vision Pro, cu am o partea dreaptă. Bă, privește partea Arta. bună. Privește partea bună, măcar o vezi. Bă, prost! Bă, trebuia să te încadrezi pe cealaltă bandă. Bă, unde te duci? Până pe aici. Nu! Bă, ne ferește. Gata, fac o țăran, haide. Pe unde o luăm? Hai repede, de noi poliție. N-ai văzut nimic. N-ai văzut nimic, Mariene. Ne lăsăm mașinile noastre aici. Bă! Trebuie să mai un loc de parcare. Bă, le vine scoate fumul alb. Ia uite-te puțin pe țeava mea. Nu mă interesează, pun eu și A mea e terorizată, pun eu vere. și tu în altă parte. Uite ce? N-a zis nimeni că n-am voie să parchez aici. Revenim când vorbim pentru o mașină. Am vorbit cu Vericu, ne ducem mașinile acasă, că ne-am cumpărat și casă și lăsăm astea aici. Opa, mă scuzi? Da, de ce intri în Peugeot-ul meu? N-am vrut. Hai Mamă, asta e benzină, trebuie să dau de sus de tot aproape. Ca să schimbe. Hai, vină încoasă. Eu mă obișnuit cu dieselul, vere. Hai să Ambrajul în jos, nu sus. Semnalizarea unde ți-e băiatul? Am pus-o De-abia viața. acum. Am pus-o viața mea, nu știu ce vezi. Ba, nu poți să și tu fără pe bordură? Nu pot. Cu viața mea, te cu volan. Eu aduc la Perico, că mi-ai rupt ușa. I-am căzut ușa jos. Ți-am luat bar, hai, mersi. Nu! Mi-i spart semafor. Acum chiar că n-am voie să circul cu ea. Gata, o duc la Perico. Ba, pe cea cantin. Eu mi-au și pe jou. Gata, mi-am preparat. Te în gură, pijaie. Eu mi-aduc și pe jou, nu știu de tine. Păi și eu mi-l aduc. Bă, E bună mașina. eu strâng bani și îmi cumpăr un garaj. Pe și eu la fel, vede. Mai bine eu strâng bani pentru o casă, cu bloc. Bloc cu garaj în el. Strâng bani eu. De apartament. Cu șortine la uma. Eu mă duc pe jos. Vii cu mine pe jos? Hai, urcă că te duc eu. Ce să faci? Urcă că te duc eu. Să ții și tu pe jou. S-ai urcat? Stai așa. Să mă dau jos? Haide. Te-ai urcat? Da. Mamă, cât de urât arată la tine. După posibilități, frate. Cu toate... Să te uiți la mine cum arată. La mine arată lux. Să te uiți la mine cum arată. Ia uite-te la mine, bă, cum arată. Urcă-te la mine. Să vezi cum arată. Te urci? Ma, arată mai șmecher.
I-am și radio cu de la cu înregistrare, Bluetooth, frumos, nu ca la tine pe fir. Haide. Pe fir. Păi pe fir, da, pe ca să fiu mai slab. Bă, I-am și bordul alb, să frumos, să se vadă. bă, știi ce strâng eu? Vină după mine. Noroc că am... Opa! Eu, Dar îmi place mai rău mă bejou decât audu. bă, eu strâng, uite, de ăsta ca să-mi pun toate mașinile aici frumos. Da. Păi ce beri cu beri? Nu, Vericu e mai în față, boule. Pe aici mi-o repară mie, pe grad. Am încercat să intru în el. Sunt praf, uite să mă... N-am făcut nimica. Mamă, era să-mi ia gățăla. Baram? Da, da, da. Eu mă duc să-i cer lui Vericu un BMW. Tu să cer, mă, pe Peugeot. Da, bă. Eu îmi vând pe joc. Mă duc să-l vând. Mă duc să-l vând. Și îmi iau o altă mașină pe Peugeot. Poate mai trebuie să dau niște bani în plus. Eu dau audio. Ești prea dacă dai audio. Eu dau audio. Revenim cu mașinile. Eu am revenit cu mașinuța mea. Eu mi-am vândut audio și... Am mai trebuit să dau niște bani în plus. Recunosc că l-am luat în rate. Nu iau pizza sau asta. O iau pasta netunată, astea, ca să mai rămâne și acolo și mie niște bani de impozit de astea, vede. Hai, Să mai rămâne și mie de bani. De un suc de astea. Adică mi-a rămas vreo 200 euro. Ca asta e 10.000 de euro. O, ce Sau de ore. șabat. Slăbani. Bă, Păi mi-a văzut benzeul și audio. Mă bun, deștept. ți-ai vândut tot? Bejou și audio. E prea greu volanul mă la ăla cum vrei să-l conduc. Eu merg cu cealaltă mașină. Oleo, dar vezi că tu plătești impozitul mai mare și asta și asigurarea și tot. Hai de vere că eu merg cu audio, vină și tu, hai. Înțeleg eu că e manual, dar mai plăcut de BMW, fiindcă nu e așa de greu volanul ăla. Plus e și liniștitor din cauza că nu trebuie să stau atâta că trebuie să țin frâna în continuu, că se duce în față. Nu se duce în față. Toată lumea. Dacă o las într-o viteză. Plus se schimbă și automat și poți schimbi și o manuală din padele. Bravo ție. Stai cu toate de la Roma? De dacă ne consumăm un golan. Golan. Un golan. Dar văd foarte puțin semnalizarea. N-am, bă, se vede oameni buni, el vede foarte puțin semnalizarea. Stai mă puțin protul în depășit. Foarte puțin semnalizarea. Dar vrei să zic ceva? Când pun frână bruscă și mă opresc de tot, asta BMW îmi pune singur avarii. Da, știu. Așa sunt la mașinile. De exemplu, uite și la mea, te uiți? Uite, pun frână Uite, de tot și ăla și m-am oprit, s-a pus avariile. Uite. Deci când te oprești pe mijlocul drumului să pui frână, ți se pun avariile automate. Uite, ai văzut? Înseamnă că asta e regulă, să pui tu avarii. Da, bine. Dar zic că trebuie pus așa avariile, înțelegi? Dar ești din gura aia spartă. Dar mă tu, prostul noi. Care mai poți să pui? Care nu știu care e și nu știi nici de parcă și intri și oamenii aproape, era să intri în mine. Nu mă fac că intru. Ia de-i să auzim, care e mai tare, a mea sau a ta care se aude? Ți-a picat oglinda. Bă, ți-a picat oglinda. Îți dai seama că a ta se aude mai tare. Mi-ai luat oglinda, a? Mi-ai luat oglinda. Mi-ai luat oglinda. Nu ți-am luat oglinda! Mi-a sărit airbag-ul. Dar mi-a asigurarea. Mi-ai luat oglinda. Dar stai că șapa mea am lovit, am luat dublu. Mamă, dă naiba aia, dă-mi banii. Reparați-mă că... Dai,
Ți-o dau, îți dau eu acasă. Vere, mi-a sărit erbegușii astea. Pe toate de la Roma. Și mi s-a stricat și motorul ăla, dar nu mai merge. Hai, Vere, laidă, mai stau mult după tine? Mi s-a stricat motorul, dă-mi asigurarea acum. Bă, Vere, ți-o dau eu acasă, repară-ți-o. Da-mi-o. Vere, plec fără tine. Deci dacă nu primesc banii, îți distrug mașina cu băta. Ai auzit? Îți distrug mașina cu băta, ambele. Da, de să nu te aud. Am doar una. Cum adică ai un ai BMW și aud? BMW-ul e în rate. Bun, și BMW-ul oricum trebuie să plătești indiferent ce se întâmplă la el. Bă, vezi că eu fac 25 de livrări. Bravo ție, mă duc să fac 30. Mă fac 30 pe aici. De ce să stau atâta? Eu mă duc fac 25, eu mă duc fac 30, da. Hai, las că facem amândoi 30. Acum te-ai trezit că vrei și tu 30. Vrei că ai încărcat 25. Ce vrei să fac? N-am Ale încărcat, 25. pentru că nu s-a încărcat de aici. Dar tu ți-ai selectat de să pregătească 25. Da, selectat să pregătească 30. Ce asta e, mă? Ce vrei să-ți fac? Nu pot faci 30. Bă, da, pot, auzi. Păi, trebuie să anulezi. Aia să Dacă știi. vreau, pot să fac și 100. 100 de astea, nu. Să faci 5 ani alea 100. Let's go de aici. Și mie, Vere, aici, 40, na. 40. Bagă-mi vericule 45 și mie, te rog. Bagă, bă, 40. 45, te rog. Bine, mai bagă și mie încă 5. Hai, mersi. Avem amândoi 45. Hai, vină cu. Prima livrare, stai să mă uit să văd cât cere. Prima livrare, cred că 100.000 de euro. Cere 5 cutii. Hai. Mamă, ce era să lovesc stâlpul? Cu duba misterului. Măcar nu mă loveai pe mine. Asta de niște puci. Uitați, să scrieți în comentarii dacă vreți să ne angajăm la Uber. Sau la taxi. Da. Sau la taxi, da, la taxi. Dar la Uber câștigi mai puțin cu aia. La Uber. Bă, ai grijă la limbaj. Mai la taxi, dar la taxi trebuie să mergem cu Dacia. Mai bine nu, putem să mergem și curând. Da, na. Renault, dar nu, cu Dacia arată cel mai bine, dar nu mai bune. Gata, i-am dat și alea 5. Următoarea este de 10. Haide. Mamă, ce era să mi-i bara din Da, de tu o iei în față acum, că ție ți-a trimis. Haide. Mamă, E puțină distanță, dar not a problem. Era să te iau. Virează după asta la anul. La anul și la adânci bătrânețe. Verde, let's go! Verde în față. Ia tare. Radar, în față. Lasă-l să fie, mă. Nu, mă, noroc că s-a făcut verde. Spoară din curs, spoară, p***le. Și vere stânga! Avarii, te rog frumos asigurarea. Am dat semnal. Dacă nu mă te poți uita și pe filmare. Am dat semnal. La mine s-a văzut semnalizare dreapta. Dacă ești chior, n-am ce să-ți fac, îmi dai asigurarea. Păi nu mai ți-amintești că tu mi-ai lovit BMW-ul când mi-ai dat să sără airbag-ul? Nu mai ți-aduce aminte? Bine, nu-mi dă asigurarea, nici eu nu ți-o mai dau la BMW. Mama, nu are. Ce nu, baby? De ce? Că trebuie să luăm pe aici, vețele.
Viața, mă, tu nu mai știi că ai zis, hai, Rafaele, iau tu în față, că e rândul tău. Ești prost. Să înțeleg la minte. Trebuie să luăm pe câmp. Să luăm pe câmp. Mamă, ce cât fum lași în spate, frate. Nu văd fumul tău, mai stau un pic. Stau un pic mai în spate, că nu văd nimic de fumul tău. Nu fac drifturi, eu sunt chestă. Târco! Mamă! Haideți, băieți, că încercăm să facem și noi. Că nu facem Pune doar... frână, pune frână, pune frână. Asigurarea! Asigurarea! Tot eu care intri în stâlp. Bă, dar Asigurarea! eu zic să ne potolim, că să distrug coletele. Asigurarea! Bă, eu zic să ne oprim, că să distrug coletele și mai încetează cu asigurarea ta cu tot. Asigurarea mea îndoită, mi spargeam o asigurare! Asigurare? M-a evitat, mă, bă, m-a evitat. A știut. Mama, da cheamă! Bă, vezi că nu mai ai voie să circulezi cu ea. Picior! Rafael, tot eu care te întorci pe contrasens, ia mergi, mă, că tu te întorci pe contrasens. Bă! Pericole! Să-l dai pe ăsta afară, mă, în casa sufletului. Să-l dai pe ăsta afară. Am vrut și să întorc, că nu era la casa pe drumul ăsta, dar bă, că tu? No, tu doi accident dintre mine, doi tată. Ce vrei să-ți fac? Îți asigurarea la BMW. Vezi că n-am asigurare la BMW. Dă-i cu toate. Ba da, ai. Ba nu am, de unde știi tu? Că am mai controlat tu aseară. Da, sunt la cheile. În timp ce dormeai tu cu alcool în mână. Da. Că și stau... Ai asigurare! Că și stau... Ai asigurare și la Audi, dar și la BMW, aici, la casa asta. Vezi că n-am la niciunul și vezi că nu stăm la casa asta, dar hai, e ok. Ba da, vim la casa asta, nu mai se amintești tu că tu ai zis? S-am dus că la distanță. Vezi că n-am asigurare, asigurarea s-o face. Viața mea, asigurarea nu e deja făcută, trebuie să o faci. Și de ce intri în mine? Nu văd în oglindă, îmi pare, am sorry. Uite, la fix. Iarăși intri în mine. Nu, mă dau jos la tine. Următoarea livrare. Da, frate, îmi plătești și mie pentru dubă, că cineva e un prost. E de 30 ultima livrare. Mersi, frate. Mi-a dat ăsta, bă, bani, cam să repar o mașină mărută și tu înțelegi să-mi dai asigurare cu aia. Asigurarea se face la mașină dinainte. Trebuie să ai asigurarea la tine, mereu la mașină, mai ales. Că e asta de job, trebuie să ai asigurarea în bord, în torbedou. Și asigurarea de la mașină tale tot în torbedou trebuie să le ai. Dar văd că e un prost. Și vezi că ești un lugu și ai grijă la limbaj. Să văd. Eu nu-mi lași canalul de scrie nimic, că mă doare în pur. Și vezi că iarăși era să-mi intri în mine. Gata, am livrat. Acum hai să vedem cum ne aducem BMW-urile sau Audi-ul tău. Da. Stai că sper eu un pe jos, stai așa că sper eu o mașină să poată să ne ducă în punct. Bă, am luat 700.000 de euro pe toate. Vreau și eu să las ăsta, duba și vreau și o mașină ca să putem să ne ducem la mașinile noastre. Nu mai lasă dubele. Le băgăm în garaj, chemăm pe cineva să le ia. Revenim cu mașinile. Gata, ne-a adus cineva, hai vină după mine să mergem. Mamă, era să-mi rup oglinda. Haide, vină pa. Stai puțin că am uitat pe unde era. Gata. Vină cu. Ce, să-i pus pe hartă? Nu, uitasem unde era, dar mi-am adus aminte.
O, bă, mai ușor. Merge încet rău audio ăsta. Da, să zic. Ups. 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 Nu vă las niciodată, BMW. Am făcut o greșeală, îmi cer scuze, hai lasă. N-am vrut să fac asta, mici probleme tehnice, nu mai contează. Rafaele, vezi că eu te sfătuiesc că am ajuns acasă. Bă, dar cum ai ajuns mă acasă? Vrum, vrum, Rafaele, vrum, vrum. Vrum, vrum, fake. Era să zic ce vrum, vrum. Așa că ieși eu din tunel acum. Revenim cu Rafael. Am ajuns și noi acasă. Nu uitați, dacă mai vreți episoade cu această serie, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Și să scrieți în comentarii ce joculețe mai vreți. Eu am fost Robi, el a fost... Eu am fost Rafael. Ne auzim data viitoare. Pa, pa!